Prieteni, ne aflăm pe vârful Piatra Pietrei Arse, 2044 de metri. Cel mai înalt punct din excursia noastră de astăzi, atins. Muntele Furnica în față. Prietenii noștri, salut! Strunga, aripa de vest a Bucegilor. Cea de la Careman și desigur platoul Babelor. Veniți pe munte, salve și mii de ture din Bucegi.